Cum a fost? Păi nu, vreau să te uiți așa tare de ăla, da? E ca un penis. Ok? Pic. Lasă-te mai jos un pic. Pic. Hai! Ai! Nu te ții genunchi. Bă, dar e fain, bag pula, la anul, pardon. La anul numai asta facem. Ce, ne băgăm pula? Nu, Jesus! Am curățat atmosfera. Hai mai după oaltă. Hai, dar... Super. Hai, boss. Se trage. Vienna! Epa! Bă, mă faceți să râs odată sar și eu ca lumea și voi? Nu mai pot, bă, nu mai pot. Clar, o să trebuiască să scoți sunetul și să faci tu ceva muzică. Trei dive care... Că numai boss, O, ce sus sărim, o, ce frumos! Panțeluțo, hai, În lateral. Lateralul din unul. Thank you very much. Bravo, boss. Nu mai pot, bă. Fă extreme face la cameră. Scuze, de-astea ieftine.